Bună tuturor! Astăzi o să vorbim despre un subiect pe care l-ați cerut acum 2-3 săptămâni în sondajul pe care l-am făcut pe Instagram. Dacă cochetați cu zona asta artistică, probabil la o anumită perioadă ați auzit persoane care vorbeau de acest blocaj creativ sau poate chiar voi ați trecut prin această perioadă, dacă putem să o numim așa. Și din punctul meu de vedere e un lucru destul de normal și cred că, într-un fel, aceste blocaje creative, chiar dacă într-un fel sau altul sunt percepute oarecum negativ și uneori chiar ne pot da bătăi de cap, cred că sunt oarecum niște avertizmente prin care mintea noastră, poate chiar și corpul nostru ne spune că ar fi bine să luăm o pauză. Așa că astăzi o să încerc să vă vorbesc despre acest blocaj creativ și oarecum ce duce să avem aceste blocaje, desigur și câteva metode, dacă pot să le spun așa, prin care să reușim să scăpăm de el, dar, desigur, fiecare este un artist în sine diferit și pentru fiecare poate funcționează la un moment dat lucruri diferite, așa că puteți să luați sfaturile sau îndrumările pe care eu vi le spun, desigur, prin filtrele voastre și să le adaptați la nevoile și lucrurile care vouă, desigur, vă plac. Acest blocaj creativ sau blocajul artistului, cum mai este cunoscut, reprezintă o perioadă de timp în care artistul nu reușește să creeze nimic. Nu vorbim neapărat doar de lucruri originale sau de lucruri specifice, cât pur și simplu nu găsește motivația necesară de a desena, nu mai reușește să pună pe hârtie lucrurile care îi trec prin minte sau măcar lucruri pe care și le dorește să le facă, poate uitându-se la art artist sau la alte lucrări de artă. Și lucrul ăsta poate deveni, desigur, destul de frustrant, pentru că atunci când nu simți motivația de a lua un creion în mână și de a pune pe foaie ceea ce gândești și de a trece printr-o perioadă de procrastinare și de învinuire oarecum a ta că nu faci lucrurile astea, îți afectează cu atât mai mult încrederea, cu atât mai mult lucrurile pe care vrei să le faci și poate să fie un bulgăre care va duce, desigur, la lucruri destul de neplăcute pe care, desigur, că nu le dorim. De obicei, acest blocaj creativ apare atunci când suntem oarecum obosiți, atât din punct de vedere mental, cât și fizic, trecem printr-o perioadă grea, probabil de anxietate, nu mai vorbesc de depresie, și lucrurile astea, desigur, pot cauza toate cele spuse mai devreme. Și, desigur, luându-mă pe mine ca exemplu, pot spune că și eu am trecut prin blocaje creative de-a lungul vieții mele și mai ales în anul precedent, atunci când am avut licența, am avut o perioadă de un boost în care am creat foarte mult și am încercat să găsesc idei pentru licența și pentru proiectul meu, iar după ce am reușit să termin licența și a fost totul bine, am intrat într-o perioadă de oboseală, atât mentală cât și fizică, și nu am mai găsit puterea ca să pot crea ceva, lucru care, desigur, devenise frustrant pentru mine, pentru că o foarte mare perioadă lucrasem foarte mult și oarecum acest stop pe care îl pusese mintea mea din punct de vedere creativ mi-a cauzat foarte multe învinuiri și neîncredere asupra mea. Lucru, desigur, cum am zis, care duce în alte lucruri și e bine oarecum să-l oprim cel puțin din timp, iar lucrul cel mai bun pentru mine în acel moment sau după ce am realizat că sunt în acest blocaj creativ a fost pur și simplu să iau o pauză și să mă opresc oarecum din a mă învinui că trece o zi și nu am luat un creion în mână și nu am desenat ceva sau nu am mai exersat. Și pentru mine cel puțin a funcționat pentru că m-a ajutat foarte mult să mă liniștesc și oarecum să-mi pun în ordine gândurile și lucrurile pe care mi le doresc. Desigur, ce a funcționat la mine poate să nu funcționeze la voi și e perfect ok lucrul ăsta. Am auzit de persoane care au trecut prin blocaje creative și singura soluție pe care au avut-o ca să iasă din asta a fost pur și simplu să deseneze efectiv orice, indiferent de cât de, groaznic sau bine era, pur și simplu să deseneze tot ce le trecea prin minte, tot ce vedeau și, într-un fel, să se motiveze singur. Lucru care la mine nu a funcționat, de exemplu, dar pentru alte persoane, desigur că a mers. De asemenea, un lucru foarte important pentru această metodă, oarecum, de a rezolva blocajul creativ și anume luarea unei pauze, poate fi, desigur, și un issue pentru alte persoane, pentru mine din fericire nu a fost, și anume că oprindu-te din a mai desena o lună de zile, 3 săptămâni, 2 luni de zile, whatever, orice perioadă, când te reîntorci să desenezi,
poți să simți că nu mai desenai la fel de bine cum desenai înainte să te oprești și lucrul ăsta să-ți creeze și mai multe frustrări și neîncrederi și așa mai departe. Și desigur și aici e un mod prin care e ok să te avertizezi că chiar dacă vei reveni după o lună și vei încerca să desenezi ceva și nu va ieși în regulă, e perfect ok, pentru că tot exersând vei reveni desigur la skill-urile sau la, flow-ul pe care l-aveai înainte să te oprești. Ce e cel mai important de avut în vedere este că e perfect ok să nu iasă așa cum te așteptai și mai ales să nu ai așteptări. Ce e foarte important este să încercați să nu vă comparați cu alte persoane, e foarte ok să vă inspirați, dar să încercați să nu vă influențeze faptul că un artist pe care îl urmăriți pe Instagram postează, nu știu, de 3 ori pe săptămână, iar voi n-ați mai postat de 3 săptămâni, iar lucrul ăsta, adică această comparație să vă creeze și mai multe, nu știu, lucruri negative, pentru că e perfect ok fiecare să aibă flow-ul lui și ritmul lui de lucru și ritmul lui de a posta chestii și de a realiza. Unii probabil suntem mai creativi, alții mai puțin creativi, unii lucrăm mult mai rapid, alții avem nevoie de 2 luni să facem un desen și perfect ok așa. Așa că, în dorința de a vă ajuta cu câteva mici sfaturi prin care să puteți să treceți peste blocajul creativ sau pur și simplu să vă motivați mai mult să desenați față de cum sunteți acum, o să începem cu primul sfat pe care eu de obicei îl aplic, sau prima metodă pe care eu o aplic atunci când pur și simplu nu știu ce să desenez. Și este una a naibii de simplă, și anume desenez forme random, efectiv forme random, de la cercuri până la forme neregulate și pe baza acestor forme neregulate de obicei construiesc mici portrete, dacă pot să le spun, sunt de fapt caractere în stilul pe care eu realizez și fac chestii total random, lucru care pentru mine funcționează foarte, foarte bine și oarecum îmi dă un vibe de lucru pentru mai departe. Desigur, pentru voi, în loc de mici personaje, pot fi animale, pot fi obiecte, așa că luați-vă orice creioane aveți, orice marcări aveți și pur și simplu aruncați-le pe hârtie în orice mod vă doriți voi. Nu contează că nu se potrivesc culorile, nu contează că folosiți doar galben sau folosiți 20 de culori pe aceeași pagină, nu contează nimic, pur și simplu contează doar să vă distrați, să fie fun și să încercați să intrați în flow de lucru, nu știu, cu ceva muzică pe fundal, dacă vreți, cu un podcast, cu un serial, absolut orice credeți că vă inspiră pe voi și vă ajută să intrați în acel mod de lucru care e foarte important și ne ajută să prindem acea creativitate și să scăpăm de acel blocaj creativ. Cea de-a doua metodă pe care o folosesc atunci când, nu știu, n-am chef să desenez fețe, nu mă simt inspirată nici măcar să desenez fețe, de obicei folosesc ori o aplicație care se pot găsi foarte ușor pe internet, și anume Random Drawings, sunt o grămadă de lucruri, în așa fel încât să iau niște chestii pe care nu mi le propun eu dinainte și să vină, să zicem, de la sine, de la altcineva, acea propunere de desen, sau încerc să mă gândesc la un lucru pe care nu l-am desenat niciodată, iar în exemplu pe care vi-l ofer acum m-am gândit la un hipopotam, pentru că nu cred că am desenat vreodată un hipopotam la modul ăla, poate, nu știu, când eram mică, I don't know, și am zis că ar fi un exercițiu super fain acum, să încerc să fac un hipopotam și să mă joc oarecum cu formele și cu pattern-urile și culorile. Nu trebuie să fie nimic perfect, sunt pur și simplu exerciții, poate să fie greșit, deși cine garantează că un lucru e greșit sau nu? Și e perfect așa cum îl faci. Eu am început să-l fac în marker negru și ulterior am început să mă joc cu diverse marcare, creioane, am făcut și diverse pattern-uri pe aceeași formă de hipopotam, niciunul nu seamănă la fel cu celălalt și cred că e perfect așa cum e. Iar dacă pur și simplu simțiți că nu știți ce să desenați, nu vă vine absolut nimic în minte de ceva ce nu ați desenat, desenați ceva ce vă face plăcere. Poate vă face plăcere să desenați pisici sau peisaje.
E perfect ok, puteți să încercați să le faceți în diverse moduri, să încercați să-l faceți în creion, ulterior să-l faceți în marcare, ulterior să-l faceți în creioane colorate și puteți să vă jucați cu aceste lucruri care vă ajută să reinterpretați ceea ce ați ales să faceți. Iar cea de-a treia metodă pe care recunosc că nu o fac foarte des, deși mi-aș dori foarte mult, dar acum cu vremea asta superbă care sper că va veni, o să reușesc să o fac mai des decât am făcut-o până acum, este să ies afară și să desenez orice văd în jur. Aici am fost într-un parc din apropierea locului unde stau eu. Era un parc destul de mic și liniștit, nu prea plin de oameni, ceea ce nu prea mi-a dat ocazia să surprind niște crochiuri de persoane. Ar fi fost probabil mult mai fain și mult mai interesant, așa că am încercat să mă inspir din ce aveam în jur. Puteți să ieșiți oriunde vă simțiți voi confortabil, puteți să ieșiți la mall, puteți să ieșiți în fața blocului, puteți să ieșiți în curte, puteți să mergeți absolut oriunde și să încercați să surprindeți tot ce e în jur și să-l, nu știu, vedeți sau să-l faceți prin proprii voștri ochi, puteți să-l faceți cartuniș, puteți să-l faceți realist, puteți să-l faceți cum vă doriți voi, iar aceste 3 metode, sfaturi, cum vreți să le luați, sunt cele pe care vi le ofer astăzi. Puteți să le treceți prin filtrele voastre, puteți să le adaptați, puteți chiar să nu le faceți și e perfect ok și poate prin ele să vă gândiți la alte metode care pe voi vă ajută. Tot ce e important e să treceți peste acest blocaj și să încercați orice metode care v-ar putea ajuta. Iar dacă niciuna din astea nu vă ajută și le-ați încercat pe toate 3, pe cele pe care vi le-am oferit, e perfect ok să luați o pauză dacă nu ați făcut asta. Deși știu că uneori pauzele nu sunt văzute cu ochi buni și multă lume spune că, hei, trebuie să treci peste, trebuie să te motivezi, trebuie să te dai peste cap ca să faci lucrurile astea. Cred că nu e vorba despre asta și cred că e vorba de a face lucrurile așa cum funcționează pentru noi, iar dacă pentru tine funcționează să ții o pauză de 6 luni de zile, e perfect ok. Ia-ți o pauză de 6 luni de zile, gândește-te la lucrurile astea și după 6 luni de zile începe să faci ceea ce-ți dorești tu, cele mai de bune lucruri dacă se poate, sau să faci ceea ce n-ai mai făcut până atunci. Iar pauzele în sine sunt bune în absolut orice domeniu, fie că vorbim de aceste blocaje creative, fie că vorbim de cu totul alte lucruri. Pauzele sunt foarte importante ca să putem să fim în echilibru cu noi și să putem să reușim să trecem peste anumite perioade în care poate mintea noastră vrea pur și simplu să ia o pauză și să spună stop de a se mai învinui sau de a se gândi că tot ce face e greșit. Pentru că aceste blocaje sunt diferite de la persoană la persoană, fiecare reacționăm diferit la lucrurile din jurul nostru, la ceea ce facem, așa că e important să găsim și formulele sau, mă rog, soluțiile, dacă le putem spune așa, potrivite pentru noi. Eu vă mulțumesc tare, tare mult pentru că sunteți alături de mine și sper că acest filmuleț să fie pe placul vostru și să vă ajute pe mai departe în această aventură creativă. Puteți să-mi spuneți părerea voastră în comentarii sau experiențele voastre legate de blocaj creativ, mi-ar plăcea foarte mult să le aud. Nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă considerați că acest filmuleț v-a ajutat sau măcar, nu știu, v-a trezit ceva în minte acolo. Și noi ne vom vedea data viitoare cu un nou filmuleț. Eu am fost Ana, pe data viitoare!